Cum să reduceți zgomotul într-un Megane 3? Vedeți aici avem un cauciuc. Este de protecție pentru margini, chiar așa e și zice. Se desface, se ia și se împinge între parbriz și bord. Așa, o să mai aveți nevoie de un cutter să tăiați la urmă când ajungeți în capătul celălalt și ceva să împingeți de plas, să împingeți acolo frumos, ușurel, să nu spargeți parbriz. Și o să vină împinsă, vedeți voi, că nici nu se vede. O puneți până aici la marginea liniei negre de la parbriz. O împingeți ușor cu asta, o să trebuiască să insistați puțin. Poate este cam micuț, dar după cum vedeți nu se vede nimic acolo, deci e perfect. Și împingeți așa frumos, încet, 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 încet și aia e. Iar cu bucata care vă rămâne, vă recomand să o puneți pe partea șoferului. Aici.